Să rămână, stimate domnițe, am onoarea să vă salut, stimați conaționali. La ediția din această seară a emisiunii Ziua Z am ales o temă poate un pic surprinzătoare. Baghdadi, cel care conduce statul islamic, va avea soarta lui Osama Bin Laden. Fără semnul întrebării, fără semnul exclamării, ci ca un ordin dat trupelor speciale britanice de la înalt nivel și în același timp ca un ordin dat trupelor speciale americane care au și acționat în același sens recent, zilele trecute, dar au lichidat un lider al statului islamic de importanță mai mică. O să spuneți de ce azi, de ce la Ziua Z, care ar fi semnificația. Astăzi, la ora 12, ora Irakului, un hacker a reușit să intre pe frecvența radio a statului islamic și să-i transmită lui al-Baghdadi următorul mesaj, scurt și la obiect. Mosulul va fi liber. La o asemenea temă, întrebarea pe care am adresat-o, aveți și pe ecran, celor care puteți răspunde prin SMS la 1331, este cine va reuși să-l lichideze în 2017 pe al-Baghdadi. Este vorba de trupele speciale britanice sau cele americane. Pentru că tema este complexă, am preferat să avem în platou trei conaționali cu expertize complementare. În primul rând, salut revenirea la 6TV a domnului general în rezervă, dr. Virgil Bălăceanu. Bine ați revenit, domnule general! Bună seara și la mulți ani! Sunt prezenți și doi membri ofensivi tineri ai Clubului Militar Român de Reflecție Euroatlantic, Alexandru Georgescu. Bună seara și bine ai revenit la 6TV. Bună seara, bine v-am regăsit. Și întors de pe plaiurile Transilvaniei, de unde a adus omăt până la noi, este domnul Flavius Caba Maria. Bine ați revenit, domnule Flavius Caba Maria. Bună seara și la mulți ani. Domnule Flavius Caba Maria, avem pe ecran o imagine care arată, din perspectiva publicației The Sun, Soarele, din Marea Britanie, modul în care opinia publică britanică a fost informată că există acest mesaj în termen civil, dar ordin de luptă pentru trupele speciale britanice dislocate în Irak, să-l lichideze. Deci șefii britanici îl vor mort, nu viu. De aici și ideea emisiunii că Baghdadi va avea soarta lui Osama Bin Laden. În ce context vine acest ordin și cum caracterizați realitățile de astăzi din Irak? Ceea ce privește declarațiile sau ce au apărut în presa din Marea Britanie de Sun, aceleași idei au fost undeva prezentate cu câteva luni în urmă, exact în același context al ofensivei, declanșării ofensivei în Mosul, tot de Sun. Trebuie analizat și puțin care sunt intențiile de sau cum e evaluat The Sun, cotidianul The Sun în Marea Britanie, dar în orice caz tema emisiunii pe care a spus-o dacă va avea aceeași soartă cu Osama Bin Laden sau nu. Eu aș fi mers undeva. De ce să nu fie capturat și de ce trebuie să fie lichidat? Există mai multe comparații. Acel ordin de luptă, probabil... Pot să vă dau un răspuns pe loc, așa ca să ne păstrăm surâsul pe buze, exact din aceleași motive pentru care cel care l-a lichidat pe ambasadorul rus în Turcia, în loc să fie împușcat la picioare, a fost lichidat pe loc de cei care probabil vroiau mai bine să atacă. Da, și cred că ultima frază, ce a zis, mai bine să atacă, probabil aici ați vrut să accentuați, dar comparația undeva se poate realiza cu Osama Bin Laden pe anumite paliere, pe altele nu, problemele puțin sunt diferite. Puteam face comparația, de ce nu, cu Abu Musab al-Zarqawi, unde era probabil destul de pertinent modul de acțiune sau modul de lichidare, că s-a întâmplat tot într-o zonă similară, în Irak, nu în zona din Pakistan. Deci eu așa aș fi abordat. Bun, în ceea ce privește ordinul de luptă de care a spus dumneavoastră, acestea sunt prezentate de cotidianul The Sun, care probabil... Nu știm noi câte date există, dacă într-adevăr au ordinul de luptă să-l lichideze sau să-l prindă SAS-ul britanic. Ok. Bine, eu am dat ilustrația din The Sun pentru că i-au dat primul informația, dar să știți că sunt și alte cotidiene britanice care e adevărat, ca să vă respect punctul de vedere, într-un limbaj mai sobru, cu mai puține fraze, au confirmat că a devenit o țintă și că ordinul este să fie lichidat, nu adus în viață. Acum vorbim despre ținte de nivel politic,
Același mod de operare l-am regăsit și în Afganistan și îl putem regăsi acum în Irak și l-am regăsit în Irak și anterior. Adică țintele cu valoare politică sunt, bineînțeles, discutate anterior și se va trece la eliminarea lor într-un anumit context. La fel putem discuta despre ordinul de luptă, probabil similar, să fi fost cu Mullah Omar, care reprezentantul talibanilor. Deci astfel de ordine... Dacă tot ați amintit de fostul șef al talibanilor, vă aduceți aminte că de câteva ori l-au declarat mort și de fiecare dată nu s-a confirmat știrea. Da. Exact aici vreau chiar să evidențez și era și ideea, făcând comparație cu Abu Musab al-Zarqawi, de foarte multe ori și cu Osama Bin Laden a fost declarat mort, a fost declarat otrăvit și al-Baghdadi în perioada anterioară. În octombrie au apărut diferite articole că a fost otrăvit. Au apărut articole în care chiar un ziar din Turcia, după incidentul din Orlando, din America, a prezentat faptul că al-Baghdadi a fost omorât în Raqqa, în zona Raqqa din Siria. Vedem această evoluție și aceste elemente prezentate de media care în zona respectivă de conflict, atât Siria cât și Irak, este greu accesibilă, iar datele respective sunt foarte dificil de verificat. La fel, trebuie urmărit trusturile de media internaționale care prezintă cam aceleași informații și trebuie să vedem cum sunt legate între ele. Adică informația pe care o regăsim în The Sun, unde o mai regăsim și cine o mai promovează. Despre Siria și despre Irak, puțin lucrurile sunt diferite față de alte zone ale lumii. Da, de altfel avem acum pe ecran o hartă interesantă cu sprijinul colegilor și de la harta pe care noi am ratat-o, dar o să avem hârți mai încolo, trecem la imagini sugestive. Sunt imagini inedite, stimați telespectatori, din data de 11 ianuarie 2017. Pentru că aici, în aceste imagini, o să vedeți minute în șir cum luptă chiar acești combatanți ai statului islamic. O să vedeți că nu se feresc, sunt atât de convinși de victorie, încât practic nu se protejează și trag din toate pozițiile, dar dacă e să ne luăm după capacitatea lor de a rezista la un contraatac, din pozițiile deschise în care execută foc, nu prea au șanse, decât dacă aceste trageri au fost făcute doar pentru a fi realizate filmările. Alexandru Georgescu, spune-mi și mie, cum percepi Irakul astăzi? Ca un stat care așteaptă să fie zdrobit capul șarpelui, șarpele fiind ISIS și capul fiind al-Baghdadi, și să fie eliberat Mosulul și celelalte zone ale statului islamic? Problema Irakului în acest moment, chiar și după ce, să zicem, va fi dobândit victoria asupra Daesh, este cea a slăbiciunii sale interne. Problemele Irakului nu se vor sfârși odată cu distrugerea Daesh. În primul rând, pentru că ar putea să apară o altă forță teroristă sprijinită de elemente sunite și, pe de altă parte, pentru că a rămas problema lor internă cu dezechilibru de putere dintre șiiți, suniți și, desigur, curzii, care și-ar dori o măsură din ce în ce mai mare de independență și pe care o au de facto în condițiile în care, cel puțin până când s-a descoperit petrol și în alte regiuni ale Irakului, tot petrolul irachian era de fapt în zona Kurdistan. Deci, cumva, pentru irachieni, poate este ciudat să o spun în acest mod, dar distrugerea Daesh va fi începutul unui nou set de probleme legate de menținerea coeziunii statului, dacă va putea fi menținută, dacă va putea fi menținută liniștea și pacea între secte și așa mai departe. Și în sine, ce se va întâmpla cu Irakul în calitatea sa de teren de luptă, să zicem, pentru conflictul nedeclarat dintre Arabia Saudită și Iran. Mai ales având în vedere faptul că Irakul a trecut de la a fi un stat controlat de minoritatea, mă rog, pluralitatea sunită, la a fi un stat controlat de majoritatea șiită, care este foarte apropiată de Teheran.
toate aceste considerente au fost puse cumva într-un cont de umbră de urgența luptei contra Daesh și de faptul că Daesh a avut tactica aceasta foarte bună de a fi și în Siria și în Irak, de a se retrage de o parte și de alta a graniței atunci când au fost probleme. Și iată cum arată și imaginele care le văd în continuare telespectatorii în fereastra din dreapta, știu să se apără cu dârziene, mă refer la luptătorii statului islamic în Mosul, care este un oraș disputat, un oraș înconjurat de forțele kurde, de forțele statului irachian, sunt acolo și consilieri din Iran, dar deocamdată rezistă cei din statul islamic. Și al cui va fi Mosulul după ce va fi eliberat? Pentru că înainte să fie preluat de Daesh, el era locuit de, bine, pe vremuri Saddam pusese acolo ofițerii din garda sa republicană. Pe vremuri înainte de această transformare era un oraș kurd și kurzii consideră că ar trebui să fie al lor, deși nu cu demografia de astăzi. Deci foarte multe probleme care nu-și vor găsi rezolvarea cu Daesh și cu distrugerea Daesh. Și aș dori să adaug în legătură cu întrebarea dumneavoastră de la început, cu asasinarea lui al-Baghdadi. Noi trebuie să ne gândim la Daesh în acest moment, fiindcă la un moment dat organizația va fi distrusă. Noi trebuie să gândim și în termen de management al declinului organizației. Nu vrem ca distrugerea Daesh, unul, să nască foarte multe alte grupări teroriste, să lase un vid care să fie umplut de altceva, să lase resurse libere care să fie preluate de alte organizații, inclusiv teroriști cu experiență, sau prin asasinarea lui al-Baghdadi să fie neștiind dinamica internă a organizației, să fie de fapt promovat în locul lui o persoană, promovată o persoană mult mai competentă în problemele acestea militare, care ar putea să aducă un nou suflu organizației. Noi de fiecare dată când ne gândim la asasinarea unei figuri cheie, și nu ne gândim aici la Bin Laden, pentru că el deja fusese marginalizat în interiorul Al-Qaeda când a fost asasinat de americani și a servit un rol psihologic pentru americani. Dar în legătură cu al-Baghdadi, noi trebuie să ne gândim din perspectiva resurselor umane. Ce înseamnă asasinarea lui? Ce înseamnă când asasinezi un comandant? Cine îi va lua locul? Care este dinamica politică din interiorul organizației? Pentru că s-ar putea, fără să-ți dai seama, să ajuți, de fapt, organizația respectivă să treacă poate peste un blocaj politic intern. Pentru că așa s-a despărțit și Daesh de Al-Qaeda. Pentru că a fost o nepotrivire de vedere, o nepotrivire ideologică, mai ales la organizația din Irak, și la un moment dat li s-a părut oportun să se despartă de ei. Și să nu uităm faptul că mulți dintre membrii statului islamic sunt ofițeri din fosta armată irachiană, bine antrenați, care cunosc foarte bine terenul din Irak și care aveau o motivație să lupte împotriva noului regim irachian, faptul că au fost aruncați pe stradă, nu li s-a dat nicio șansă. Armata irachiană a fost pur și simplu demantelată. Domnule general Virgil Bălăceanu, sunteți un om care cunoașteți bine zona. Cum evaluați dumneavoastră această țintă vie deocamdată al-Baghdadi, dar care e și pe agenda forțelor speciale americane, pe agenda forțelor speciale britanice, SASU, și în același timp situația din Irak. Asasinarea lui, lichidarea lui al-Baghdadi va aduce o rapidă cădere a rezistențelor statului islamic pe teritoriul irachian? Dacă ar fi să fac o glumă, aș da acel răspuns oltenesc între ghilimele, exclus, adică în două cuvinte, exclus. Nu trebuie să interpretăm lucrurile în felul acesta, pentru că atunci Daesh-ul ar dispărea de la sine odată cu dispariția liderului. Analiza ar trebui să comporte mai multe planuri. Un prim plan ar fi cât știm despre al-Baghdadi. Lucruri certe nu sunt. Sunt foarte multe supoziții. A fost, nu a fost închis, a apărut ca lider, a fost promovat, se înscrie în linia unor lideri totuși care se afirmă în opoziție cu modul în care Osama Bin Laden gândise acea acțiune de tip terorist, dimensionată geografic, dar pe undeva, nu într-un spațiu bine determinat. Întrebarea ar fi dacă această intenție a califatului în teren, în mod concret, este cea care vine, așa cum se spune, de la inițiativa lui Zarqawi și este preluată de al-Baghdadi, sau în spatele lor există o altă configurare a liderilor statului islamic. Este o problemă care oricum ar trebui analizată,
Am ascultat ceea ce spunea și Alexandru. Noi trebuie să vedem la un moment dat care sunt consecințele, nu atât ale eliminării, probabile. Și o să revenim asupra subiectului a unui lider. O secundă, îngădui să mă întrerup, pentru că pe ecran vom arăta telespectatorilor și invitaților o hartă. Această hartă arată zonele pe care statul islamic le controlează în Irak. Este culoarea violet. Cu verde este teritoriul controlat de forțele de securitate irachiene, armata irachiană, iar cu violet este zona în care acționează forțele kurde. Vă rog să continuați, domnule general. Și harta aceasta ne poate înșela. Am văzut mai multe hărți. Sunt hărți care prezintă Daesh-ul în mod compact și în voluntar îți apare imaginea unui stat care are propriile granițe, cel puțin la ceea ce reprezintă. O să avem și o asemenea hartă, cum ziceți dumneavoastră? Și există alte hărți care duc la o difuzare a zonelor ocupate de către statul islamic. O problemă care este mult mai complexă. Pentru că rezistența statului islamic este determinată de un teritoriu, dar este o rezistență de un tip aparte, în sensul în care anumite zone, chiar dacă au fost pierdute, pot fi recâștigate sau să se reinstaureze puterea statului islamic în zone care erau controlate de alte facțiuni care acționau în zonă. Problema mai complexă este a Irakului, pentru că asta este tema pe care o avem de discutat într-o primă fază. Irakul a reprezentat un factor de echilibru. Este clar. Se încearcă și acum, dar nu putem să răspundem la o asemenea întrebare, dacă va mai putea reprezenta Irakul un factor de echilibru. În relația atât de tensionată istoric, pornind de la ceea ce reprezintă fundamentarea religioasă a celor două facțiuni între suniți și șiiți, noi trebuie să recunoaștem că Irakul lui Saddam Hussein era un factor de stabilitate. Este interesant pentru că, sigur, o pluralitate sunită, cum spunea mai devreme Alexandru, conducea o majoritate șiită. Totuși, în condițiile respective, statul Irak reprezenta factorul de echilibru alături de Iran. Mult mai evident un asemenea echilibru venind din partea Irakului față de alte state sunite, Arabia Saudită sau chiar Turcia. Momentul în care Irakul a dispărut, a fost o primă greșeală, ca și strategia Washingtonului, s-a creat un dezechilibru. Pe fondul acestui dezechilibru, în plan regional, iertați-mă, a dus la crearea unui dezechilibru intern. A slăbit foarte mult statul irachian. Și slăbirea statului irachian aparține tuturor instituțiilor care au avut o anumită funcționalitate până în 2004, dar mai ales, și ați subliniat puțin mai devreme, faptului că armata irachiană a fost desființată. Încercându-se crearea unor forțe de securitate, a fost un insucces, iar îndepărtarea corpului de cadre, mai ales din armata irachiană, a creat condițiile favorabile, în primul rând pentru lupta de insurgență, pentru tot ceea ce reprezentat războiul civil și împotriva coaliției, și a creat prin surprindere, pentru că niciun analist nu a prevăzut, apariția aproape ca din neant, în realitate nu ca din neant, a statului islamic. Acum, statul islamic, în esență, nu reprezintă tot o încercare de reechilibrare între cele două facțiuni, intern în Irak și în regiune, între suniți și șiiți? Și atunci întrebarea, și s-a discutat un pic asupra ei, ar fi dispariția Daesh-ului nu dezechilibrează și mai mult acest raport care trebuie avut în vedere între cele două facțiuni care sunt într-un război continuu? Pentru că lumea musulmană este într-un război împotriva Occidentului și asta trebuie să o luăm în considerare, dar un alt război se produce în interiorul acestei lumi. Și atunci Irakul a reprezentat acel factor de dezechilibru, îl reprezintă în continuare. Și ar mai fi de discutat ceva. Nu este important la un moment dat dacă îl vor elimina pe al-Baghdadi sau nu. Este un factor, sigur, care poate să contribuie la slăbirea. Da. O să revenim probabil asupra subiectului. Avem însă de discutat problema Mosulului. Este o problemă foarte importantă. Mosulul în sine ca oraș, dar mai ales Mosulul ca reprezentativitate pentru cei care
vor acționa pentru cucerirea lui. Și în ultima esență știm prea bine că nu forțele de securitate irachiene sunt cele care obțin succesul, au și ele o contribuție, e vorba de luptătorii peșmerga, e vorba de curzi. Ori lucrurile trebuie să ne fie destul de clare. În momentul în care curzii vor pune piciorul pe un teritoriu și ne referim în primul rând la ceea ce reprezintă Kurdistanul, nu? Kurdistanul de nord din Irak, nu cred că se vor mai retrage de acolo. Și atunci, haideți să creăm cealaltă latură a unor supoziții, nu știu dacă este o viziune, dar ne permitem câteva supoziții. Dispariția Daeshului aduce întemeierea unui alt stat, de o altă orientare, dar este un stat care nu este agreat de vecini și nu știm câtă agreere, câtă accepțiune are din partea marilor puteri a Kurdistanului. Ori dacă ne gândim la o perspectivă de constituire a statului Kurdistan, esența lui o reprezintă în primul rând curzii din nordul Irakului, care au un grad de autonomie foarte ridicat. De altfel și marile personalități, inclusiv în vizita sa în Irak, președintele francez Hollande a încheiat vizita cu ce? Cu Kurdistanul. Iar Hollande spune la conferința coaliției de la Londra: atenție, trebuie să analizate toate consecințele legate de ocuparea Mosulului. Consecințe în plan militar, în plan politic, în plan religios. Deci lucrurile sunt complicate din punctul acesta de vedere. Iată și o hartă care vă dă dreptate, domnule general Virgil Bălăceanu, pentru că în această hartă vedem statul islamic întins atât pe teritoriul irachian, cât și pe teritoriul sirian, cu acea culoare, dacă vrei, un maro spre un maro roșiatic, este statul islamic. Cu verde, stimați telespectatori, sunt lovituri de aeriene ale coaliției care s-a creat împotriva statului islamic. Sunt și loviturile occidentale și loviturile Federației Ruse, dar rezistă. Acest stat islamic rezistă. Domnule Flaviu Scaba Maria, ceea ce n-au reușit pe cale pașnică niște lideri din Orientul Mijlociu, au reușit cei din statul islamic să creeze o conexiune extrem de ciudată pe linie teroristă între Siria și Irak. Cum comentați această afirmație? Bun. Cum o să comentez și afirmația, ceea ce ați prezentat dumneavoastră și cu anumite, bineînțeles, în același context și anumite alte opinii în ceea ce au fost deja prezentate. Odată în ceea ce privește cu zona Irak și Siria, nu este o surpriză sau pentru cei care surpriză, nu. Ideea înființării așa zisului stat islamic urmărește un anumit teritoriu anterior care s-a întins exact în zona respectivă, Siria și Irak. Mișcarea de insurgență sau ideea inclusiv al lui Abu Musab al-Zarqawi a început inclusiv în Siria, inclusiv apoi în Irak, în Iordania. Deci a fost zona respectivă. Deci, teritoriul respectiv a fost de anterior pregătit pentru, și o să vă expun anumite idei de ale insurgenței, cum văd ei modul de a ajunge la un califat. De fapt, acesta e obiectivul, să spunem, obiectivul final, care a fost și obiectivul final și al lui Osama Bin Laden, un califat. Și întrebarea e, de ce nu s-a declarat Osama Bin Laden calif? Și de ce s-a declarat al-Baghdadi calif? Sunteți bun de moderator, dar nu uitați să dați și răspunsurile. Nu, tocmai aici apare zona respectivă. Ambele, care se întinde atât în Irak cât și în Siria, e zona tradițională, unde se consideră și sunt rădăcinile pentru a fi întemeiat acest califat. Exact aceea e porțiunea. Și de aici apare această mișcare, ceea ce privește, sau mișcare, stat islamic, auto-intitulat stat islamic. Bun, de aici trec eu la contraatac, pentru că nu este un califat normal. Nu se bazează pe o populație, se bazează pe teroare. Nu se bazează pe întemeierea unor familii normale, ci pe impunerea unor cupluri. De ce să nu spunem ce fac ei cu femeile pe care le prind? De ce să nu spunem că luptătorii lor drogați intră în luptă? Inclusiv atunci când au făcut execuții sângeroase, pentru care nu merită nicio milă acești luptători din statul islamic, erau drogați. Au ajuns până și copiii să-i pune să decapiteze niște teroriști. Deci pentru asta nu există milă. Trebuie judecați conform faptelor. Exact aici sunt de acord
cu dumneavoastră, și anume am trebuit să discutăm despre balanța dintre suniți și șiiți. Statul islamic în acest context nu poate exista să constituie balanță între suniți și șiiți. Ei nu reprezintă sunismul, ei reprezintă un extremism. Deci nu putem vorbi de balanță. E corectă nuanța noastră. Nu putem vorbi de balanță. Să folosim statul islamic pentru a realiza o balanță de putere în Orientul Mijlociu. E periculos să vorbim de balanță de putere actualmente în Orientul Mijlociu. Și anume, suniți și șiiți. Dar putem vorbi de un stat extremist care se revendică a fi un viitor califat. Da, pe care să-l combate. Nu sunt de acord nici statele din zona Orientului Mijlociu cu astfel de apariție. Cu apariția statului islamic. Nu cred. De ce? Pentru că guvernele statelor respective nu sunt de acord cu astfel de acțiuni. Unul dintre obiectivele insurgenței a fost erodarea puterilor guvernamentale existente, astfel încât să se creeze un vacuum de putere, încât să aibă ei libertate de mișcare. Acesta e una dintre etape. Există în principiu 7 etape declarate de insurgenți pentru a ajunge la impunerea califatului și care a început undeva prin anii 2000. Dacă puteți să discuta. Iar în ceea ce privește al-Baghdadi, el nu este comandant, el este lider. Aici vine o comparație. Facem comparație cu liderul Che Guevara, liderul din Peru, comunist, care a fost arestat. Excelența voastră, deci ca să fim clari, o fi el liderul spiritual, dacă nu a avut încredere în niște apropiați, a executat fără milă. Și din ordinul lui au fost decapitați, împușcați, sunt surse publice și martori pentru aceste fapte. Bineînțeles, lideri putem merge, cum am zis, și liderul taliban, Mullah Omar, tot lider a fost emir, el a fost comandant. Deci el nu s-a auto-intitulat calif. Și de ce s-a intitulat el calif? Pentru că el se consideră că face parte din tribul lui Mohamed. Deci pe linie religioasă face parte din tribul Quraishi, acesta fiind descendent pe linie directă. De aceea Osama Bin Laden, Mullah Omar sau alții n-au putut să se... Dar, ca să fii calif, trebuie să fii ales. Iar eu, pentru că sunt moderator, trebuie să aleg pauza publicitară. Vom continua dialogul interesant după calupul publicitar. Continuăm emisiunea Ziua Z. Pe parcursul pauzei au continuat schimburile de opinii, chiar divergente vis-a-vis de tema abordată. În prima parte am discutat despre Irak, acum ne focalizăm pe Siria, pentru că atât în Irak cât și în Siria statul islamic este prezent și are redutabil luptători. Domnule Alexandru Georgescu, avem pe ecran o hartă care ne arată modul în care sirienii au fugit de măcelul existent în țara lor în diferite țări ale lumii și depozitarea cea mai mare a unei populații de 2.733.850 de sirieni este Turcia. Turcia, unde acționa și domnul general Virgil Bălăceanu într-o funcție importantă pentru o structură militară multinațională. Alexandru Georgescu, Siria. Da, vă mulțumesc. Înainte să abordez puțin problema aceasta a Siriei, aș dori să adaug o replică la ce s-a discutat în partea precedentă a emisiunii. În primul rând, legat de hărți, aș dori să vă recomand tuturor o sursă foarte interesantă. Se numește Institute for the Study of War, Institutul pentru Studiul Războiului, și publică cel puțin o dată la o săptămână, două, o hartă foarte, foarte detaliată cu exact pozițiile din Orientul Mijlociu, unde au mai fost bombe, care sunt teritoriile controlate. Nu știu de unde își iau informațiile neapărat, dar am văzut citat pe larg și este o resursă foarte bună. Cât despre... Ca să vă dau replica și eu, această hartă, ca și celelalte hărți, sunt de la BBC și au fost publicate la sfârșitul lunii decembrie 2016. Deci sunt încă de actualitate. La o distanță, dacă nu mă înșeală, memoria de vreo două săptămâni. Exact, dar și această sursă este foarte importantă. Și în același timp, legat de discuția pe care am avut-o în legătură cu natura acestui autointitulat stat islamic, mie nu mi se pare că ar trebui, atunci când vorbim despre, să zicem, formațiuni politice din trecut sau inclusiv formațiuni politice în afara sferii noastre civilizaționale, să încercăm să impunem vederile noastre legate de moralitate asupra lor. Dacă stăm și analizăm din punct de vedere istoric, ideea aceasta ca o bandă de
de războinic să preia controlul asupra unui teritoriu și să forțeze o populație dezarmată să facă ce vor ei, inclusiv să plătească tribut, dări și așa mai departe, este o normă istorică. Noi trăim într-o perioadă de excepție pentru istoria umană în care așa ceva nu mai este tolerat. Dar dacă statul islamic ar fi apărut acum 60 de ani, 70 de ani, înainte să existe interesele acestea majore legate de petrol, care atrag atenția întregii lumi și dau țările din jur resursele de care au nevoie pentru a-și întreține cu greutate, să zicem, instituțiile lor civile de care au nevoie pentru a suprima disensiuni interne, pentru a lupta împotriva acestor factori. Dacă nu ar exista aceste lucruri, statul islamic ar fi avut o șansă foarte bună să câștige și să devină un stat adevărat, pentru că inclusiv economistul faimos Manker Olson a spus că originile statului modern rezidă, și asta a fost mereu o idee foarte amuzantă, în bandiții nomazi care prăduiau populațiile sedentare și la un moment dat unii bandiți au devenit staționari și aveau un motiv să și apere populațiile pe care le prăduiau. Și acolo e originea ideii de stat și teritoriu. Deci să înțelegem că al-Baghdadi e un bandit staționar acum, nu? Exact, exact. Și de aceea a fost o revoluție a modelului terorist. Bine, înainte, în Sri Lanka s-a făcut același lucru, încercarea de a crea o entitate statală separată și așa mai departe, dar pentru ca o organizație teroristă, în loc să se infiltreze în rândul populației, să facă atacuri, să încerce să distrugă guvernul respectiv, ea să încerce de fapt să acapareze teritorii de la mai multe state, să-și declare propriul stat și cine știe ce demersuri a făcut încercând să capete legitimitate, acesta este un lucru nou pentru epoca noastră, pentru epoca modernă. Cât despre Siria, problemele majore de acolo care au dus la inclusiv la refugiații interni, dar și cei din afara granițelor și inclusiv problemele de securitate care afectează întreținerea acestor refugiați, inclusiv pericolul de a fi fost infiltrați de teroriști, toate au legătură cu tactica aceasta de a ține ocupate forțele și resursele celor care ar trebui să combată pericolul Daesh. Pentru că atunci când ai milioane de refugiați în țara ta, atunci când ai pericolul reprezentat de acei refugiați, atunci când ai tensiunile interne care apar, la fricțiunile care apar între populații, inclusiv asemănătoare, dar anumite populații foarte diferite, cum au fost în Europa, toți acești factori sunt de fapt o tactică foarte bună pentru Daesh și pentru alte entități pentru care populația foarte mare a unei regiuni, să zicem, este de fapt o piedică pentru instituirea controlului absolut. Așa că ce altă soluție mai bună poți să ai decât să îi terorizezi astfel încât ei să plece, să fie problema altcuiva și eventual să nu se mai întoarcă. Ca să respectăm adevărul istoric, Siria era în această stare nefericită de conflict, de criză, înainte de apariția statului islamic. Nu, statul islamic este cel care a declanșat criza din Siria. Așa este. Și faptul că regimul actualului președinte a intrat în conflict cu propria populație, s-a ajuns inclusiv la represiune în care, după unele surse, a fost folosită arma chimică. Nu este așa, domnule general? Da, însă iarăși lucrurile trebuie nuanțate, adică datele nu sunt în totul certe. Pe de-aia v-am și să le nuanțați altfel. E greu să le nuanțez, ele nu au decât o interpretare, pentru că nu sunt informațiile cele mai bune. Să nu uităm, revenim la Orientul Mijlociu, să revenim la Irak. Irakul nu a dispărut pentru că era posesor de arme nucleare. Vă referiți la fostul regim al bineînțeles lui Saddam Hussein, păi, Irakul nu, a rămas. Noi dacă nu mergem, a rămas, dar în ce condiții a rămas? Revenind, ok, până la urmă Irakul, și apropo de un răspuns la cele discutate aici. Mă întrerup o secundă, o să avem pe ecran, și e bine că pe discursul nostru avem imagini din ultimele 48 de ore, luptele duse din Siria. Pe fondul acestor imagini vor fi arătate și dovezi ale sprijinului pe care Arabia Saudită îl dă unor insurgenți care luptă împotriva președintului Assad. Vă rog să continuați. Pentru că noi avem două răspunsuri care nu sunt cele mai favorabile, dar cel puțin ar avea o anumită perspectivă. Da? În Irak avem o majoritate deja șiită care controlează în bună parte statul irachian. Avem un Kurdistan cu autonomie dusă la maximum și cu perspective de independență, dar avem o comunitate asupra căreia să ne întrebăm care vor fi drepturile în viitorul stat al Irakului sau într-o altă configurare statală. Suniții care aparțin Irakului.
mai ales că este vorba de o istorie, mai ales că este vorba de o legătură, s-a menționat aici, cu tot ceea ce reprezintă filiația istorico-religioasă de la Mohamed încoace. Deci lucrurile sunt foarte serioase din punctul acesta de vedere. La un moment dat va trebui să gândim cu ce se va înlocui Daeshul, nu numai în perspectiva de a fi înlocuit cu altă formațiune de tip terorist, dar în ce măsură dispariția Daeshului va restabili niște drepturi ale suniților din Irak. În Siria problema asta are... Asta da, o întrebare foarte bună, chiar îmi place, felicitări. Mulțumesc. M-am gândit destul de mult de la începerea emisiunii, dar abia acum am reușit să o despre. Într-adevăr, e o întrebare extrem de serioasă. Partea siriană are o altă conotație și dacă lucrurile ne sunt destul de clare în Irak, o concentrare a ceea ce reprezintă acțiunea militară, inclusiv a coaliției, a forțelor de securitate irachiene și a formațiunilor paramilitare ale curzilor împotriva Daesh, lucrurile în Siria sunt de o altă natură. Pentru că dacă ne gândim în esență, problema se pune a fi sau a nu fi împotriva regimului lui Bashar al-Assad. Aici este, dacă vreți, cheia problemei. Implicit au apărut probleme legate de intervenția asupra Daeshului în ceea ce înseamnă reprezentarea sa teritorială în Siria. Și atunci problemele aici sunt mai complexe pentru că trebuie să se răspundă la cealaltă întrebare, care este viitorul regimului lui Bashar al-Assad. Oricum mult mai sigur decât înainte de intervenția forței expediționare ruse în Siria. Absolut, absolut. Dar să nu uităm că totuși, a existat o rezistență a lui Bashar al-Assad. Am o întrebare incomodă pentru noastră pe fondul acestor imagini, care sunt imagini care arată atât acțiunea insurgenților cât și armatei siriene. Ne așteptam cu toții, cel puțin la prima citire a prezenței rușilor în Siria, că statul islamic va fi fărămițat și va fi obligat să se retragă din Siria. Ei uite că rezistă. În pofida intervenției masive, a bombardamentelor masive, în bombardamentelor aeriene ruse. Nu asigură bombardamentele o suficiență. Am avut exemplu. Iugoslavia a reprezentat un succes militar bazat numai pe operație aeriană. Dar, în general, operația aeriană este o operație de sprijin a unei acțiuni militare directe. Principiul care se aplică foarte dens în Siria, acela de divide et impera, reprezintă un mare avantaj pentru Daesh. În definitiv, acțiunile din Siria nu sunt concentrate spre eliminarea Daeshului. De aici, probabil, și ideea și pe care o are Trump și afirmație memorabilă de o înțelegere de o anumită natură cu Rusia, în sensul în care o acțiune în comun ar avea eficiență împotriva Daeshului în spațiu comun al Irakului și al Siriei. Noi pe undeva ne-am dus la o analiză separată, Irak și Siria. Nu este rău că o analizăm separat, dar în momentul în care luăm în discuție statul islamic, și asta este problema cea mai importantă și cea mai fierbinte a zonei, ele trebuie să analizate în conexiune. Ceea ce se întâmplă în Irak, alături de Daesh, trebuie să aibă o conotație echilibrată, mereu merg pe ideea de echilibru, dacă vreți, în oglindă, și în ceea ce se reprezintă în Siria. Iar pe de altă parte, iarăși nu avem un răspuns. Ce se întâmplă cu Siria în perspectiva în care suntem de partea căderii, înlăturării de la puterea lui Bashar al-Assad? Cine ne poate spune, cel puțin dintre noi aici, o explicație sau să întrevadă o configurare a Siriei în asemenea condiții? O vedem mai mult decât o stare de haos? Să nu uităm că în Siria avem și prezența Turciei, o problemă care complică lucrurile. Și mai ales că în zona respectivă Turcia are interese alături de minoritatea kurdă. Bine, și în zona Irakului. De ce să nu plecăm de la ideea că... Există și o minoritate turcă la granița dintre Siria și Turcia. Tocmai.
la ea făceam referire. Pe de altă parte, este o zonă concretă în teren în care interesele celor două mari puteri, una mondială, cealaltă regională, cu dorința de a deveni și ea regională, e vorba de Statele Unite și Federația Rusă, se întâlnesc în aceea zonă. Iată că lucrurile sunt destul de complicate și nu știm dacă lucrurile fiind destul de complicate la această dată, vom vedea o soluție într-un timp relativ scurt, să zicem, la proporția anului 2017, o perspectivă să o lăsăm și către 2018, de dispariția statului Daesh. Da, Alexandru, vrei să intervii? Da. Aș dori să adaug legat de ideea aceasta că de ce nu a fost distrus Daesh atât de repede către forțe rusești prin intervenție. Rusia a intervenit pentru a-și apăra aliatul tradițional, regimul al-Assad, dar acolo era cel puțin, bine, războiul e mult mai complicat de atât, dar există cel puțin un război în trei acolo. Și pentru supraviețuirea regimului al-Assad, prioritatea absolută era de fapt lupta împotriva rebelilor pentru recăpătarea controlului asupra zonelor urbane importante și asupra coridoarelor de transport dintre ele, ca să poți să zici că ai un stat care funcționează. Și pentru menținerea litoralului. Exact. Și unde este și concentrată minoritatea alauită din care face parte și familia al-Assad. Practic, statul islamic a profitat de această luptă între ei pentru a-și consolida controlul în estul țării și rușii mai întâi au trebuit să asiste armata siriană pentru a lupta împotriva rebelilor, așa zișilor rebeli moderați, jihadiști, care face parte și frontul al-Nusra, care și-a schimbat acum numele și care este o franciză al-Qaeda. Deci, sunt mai multe interese acolo și lupta contra Daesh. Alexandru, hai să recapitulăm un pic pentru telespectatorii noștri. Deci litoralul este consolidat de forța expediționară rusă care, în afară de Tartus, o bază navală firavă pe care a întărit-o acum, s-au instalat și au la Latakia o bază aeriană, bine apărată. Turcii au intrat cu trupe în partea de graniță cu Siria, dar au fost avertizați și de americani și de ruși să nu forțeze. Curzii sunt foarte puternici și curzii merg spre ideea unei viitoare unificări cu partea irachiană a curzilor și atunci Iranul și Turcia vor avea o mare problemă vis-a-vis de crearea statului curd, care se tot vehiculează, se tot amână, dar există în mintea curzilor. Diferența esențială dintre... Se creează acum statul curd. Mă bucur și o să reveniți cu chestiunea asta. Diferența dintre Siria și Irak, Siria ar totuși un președinte cu o continuitate și sprijinit de o mare putere nucleară, Rusia. Irakul, în afară de un sprijin iranian și de un dialog rece cu Statele Unite, nu are alte mari aturi. Te rog să continui. Și în același timp, nu trebuie să uităm că Irakul are slăbiciunea instituțiilor sale interne. În primul rând avem problema aceasta sectariană care previne apariția instituțiilor funcționale pe care un stat de tipul Irakului ar avea nevoie pentru a fi o democrație liberală, așa cum doresc americanii să răspândească în lume. Și practic, această problemă s-a văzut în momentul intervenției contra Daesh, de fapt apărării contra Daesh, când s-a descoperit că existau nu știu câte unități în armata irachiană care nu existau de fapt și armata în sine nu avea voința de a lupta pentru zonele respective și au fost mai multe incidente în cursul cărora Daesh a căpătat controlul asupra unor depozite de armament și asupra unei infrastructuri critice importante, cum ar fi barajul Mosul. Și această slăbiciune a Irakului internă, care provine din conflictul acesta mocnit sectarian și din faptul că nu pot fi create aceste instituții și nu pot funcționa cum trebuie instituții impersonale în mediul tribal de acolo, acestea vor pune probleme fie că va exista Daesh, fie că nu va exista Daesh, pentru că rămâne, desigur, conflictul cu curzii, care la început a fost un conflict de cuvinte, să zicem, atunci când curzii au început să semneze singur contracte pentru explorare petrolieră și așa mai departe, dar poate să evolueze către altceva. Am observat la colegul nostru Flavius o nerăbdare de a interveni. Da. Antevorbătorii mei au adus în discuție mai multe subiecte chiar de interes. Poate că nu întâmplător ați spus anti, adică aveți alte opinii. Alte opinii, da, puțin cu Kurdistanul, că aici mi-a plăcut la domnul general, unde e foarte vehement în stabilirea startului Kurdistan. Hotărât, nu vehement, deci a spus hotărât. Acum se creează. Da, acum se creează, da. Deci... Și eu împărtășesc punctul de vedere că se mișcă multe lucruri mai repede decât ne așteptam.
Da, e o idee care se vehiculează de ani buni în urmă, bineînțeles cu probabil în perioada aceasta să se materializeze, dar totuși, din punct de vedere al situației de pe teren puțin și al poziției actorilor regionali, puterilor regionale din zonă, și anume Turcia, Iran, chiar și Arabia Saudită, dar în special Turcia și Iranul, nu cred că se dorește o materializare a statului Kurdistan în zona respectivă. Cu cât? Aici aveți dreptate, pentru că Turcia e un stat puternic, membru al NATO, Iranul este un stat puternic care nu are dorința de a admite o secesiune, dar dacă ne uităm la Irak și la Siria, s-ar putea ca aceste două părți să coaguleze, mă refer la teritoriile locuite de curzi. Au coagulat. Din punct de vedere practic, nu, și din punct de vedere juridic. Bun, deci din punct de vedere al ceea ce există etnicilor curzi, etnicii curzi din Irak, puțin sunt diferiți din punct de vedere al modului de gândire decât etnicii curzi din Siria, și nu mai vorbim de etnicii curzi din Iran, care au altă, trebuie abordat din altă perspectivă, bine, și etnicii curzi din Turcia altfel. În ceea ce privește în 2014 coaliția internațională condusă de Statele Unite în Irak împotriva statului islamic, planul pe care și l-au stabilit a fost un plan, este un plan, s-au stabilit atunci pe 10 ani de zile, cu o finalitate în 10 ani de zile. Acesta poate fi un deziderat probabil ca în zonă să se realizeze un astfel de, să se pună bazele unei astfel de apariție unui astfel de stat, Kurdistan. Încă totuși e puțin probabil, ținând cont că acum avem o altă administrație, atunci era altă administrație la Casa Albă. Modul de abordare al problemelor al noi administrații la Casa Albă față de Orientul de Mijlociu puțin diferă față de Obama și Hillary Clinton. Deci vom asista la o reașezare a unor elemente, odată cu implicarea Rusiei, ceea ce ați menționat și sunt de acord cu dumneavoastră, domnul general, cu jocul de putere regională a Rusiei. Rusia este o putere regională, nu e o putere mondială, asta mai prezentat și altă dată. Să nu se supere ambasadorul rus la București. Nu, eu vorbesc, nu cred că, noi vorbim de capabilități militare de a disloca în anumit moment în lume, aduce acțiuni de luptă concomitent în zone diferite din lume. Noi vorbim din punct de vedere... Da, dar din punct de vedere nuclear au un nuclear, număr de ogive mai mare decât noi vorbim acum, noi vorbim la chestiunea asta despre ceea ce discute, nu vorbim din punct de vedere nuclear. Da, într-adevăr, cele două puteri mondiale actualmente sunt militare, Statele Unite și Rusia. Vă întrerup un pic pentru că avem un cotidian în limba engleză al oficialilor de la Damasc, în care președintele Siriei a primit o delegație de la Paris și a reproșat faptul că Franța își păstrează acel limbaj rezervat față de Siria condusă de el. Anterior primise o delegație iraniană care i-a spus el, președintele Siriei, că Siria, poporul sirian trebuie să-și aleagă singur soarta și să nu fie această soartă marcată sau forțată de alții. Cum comentați asta, domnule general? Este într-un firesc al dreptului internațional. Nu este de cele mai multe ori într-un firesc al realpolitik. O să vedem. Este greu de spus ce se va întâmpla. Însă, iată, aș vrea să revenim puțin asupra efectului asupra Daesh. Iertați-mă această repetare. Din punct de vedere militar, ar trebui să existe concordanță între două operațiuni care ar slăbi substanțial Daesh-ul. E vorba de operație ofensivă și ar trebui să fie concomitente. Ele nu sunt, împotriva centrului de greutate Mosul de pe teritoriul irachian și asupra centrului de greutate Raqqa de pe teritoriul sirian. Ori lucrul acesta nu se întâmplă. Am căutat niște explicații de ce nu se întâmplă. Și atunci lucrul este clar că la ora actuală, cel puțin din perspectiva siriană, nu este o concentrare a efortului pentru eliminarea Daesh. Pe de altă parte, noi spunem că pentru lumea civilizată, pentru Europa, în definitiv, dincolo de refugiații din Siria, dar și ei sunt o consecință a prezenței Daesh-ului, pericul cel mai mare reprezintă Daesh-ul și nu regimul lui Bashar al-Assad. Atunci, unde este adevărul? Și unde căutăm o soluție astfel încât să avem o soluție într-un timp relativ scurt?
Ca atare, lucrurile vor merge în pași pe care îi vom lega și de politica pe care Washingtonul o va face față de Orientul Mijlociu. Mă așteptam ca atât intervenția Turciei, am mai comentat lucrul acesta, necesară împotriva statului islamic, cât și intervenția Rusiei alături de celelalte forțe ale coaliției să ducă la o slăbire mai accentuată a așa zisului stat islamic, lucru care nu s-a întâmplat. Vă întrerup pentru o întrebare incomodă, dar necesară, pentru că ați fost în armata turcă, ați activat în Turcia. Cum explicați ceea ce a scandalizat presa occidentală, faptul că trupele de intervenție pe teritoriul sirian al Turciei, Turcia fiind al doilea stat membru al NATO, al doilea ca forță militară după Statele Unite, au fost sprijinite din aer nu de aviația militară turcă, ci de aviația militară rusă. Unele surse franceze spun că este ca urmare a faptului că au fost arestări masive, inclusiv în rândul piloților din forțele aeriene turce. Explicația noastră? Explicația este legată de faptul că pot să fie speculații, informații inexacte, sau există, și mai degrabă am putea spune că există, o zonă necunoscută a războiului care se desfășoară în Siria și în Irak, dar mai ales în Siria. Pentru că în Siria lupta pentru putere a unor interese regionale este mult mai mare decât în Irak. Deci avem pe de o parte, să lăsăm marele jucător, Statele Unite, au interes în zonă. Apare și Franța cu un interes mai evident alături de Siria decât de Irak. Rusia, care are un interes evident în zonă și sigur, într-o cronologie pe care nu am vrut să o am ca o ordine alfabetică, Turcia, cea care are o problemă aparte față de zona siriană, pentru că Turcia trebuie să stabilească un factor de echilibru și el va căuta să fie un factor de echilibru, dacă vreți. Mai bine spus, am greșit spunând un factor de echilibru, un factor de contrapondere asupra subiectului pe care îl discutam anterior, existența sau inexistența din perspectiva Turciei a Kurdistanului. Da, aici ați spus punctul pe ei și ne-ați promis că explicați. A fost o mică dispută. Spuneați că deja există o unificare. Concret, la ce vă refereați? Există o unificare pentru că unificarea se produce, dacă vreți, am exemplu în oglinda constituirii statului islamic. Da? Statul islamic s-a constituit prin acțiune militară, prin cucerire. Acești războinici de care vorbea Alexandru, care au cucerit zonele care n-au opus rezistență. Acest lucru se întâmplă și din punct de vedere a acțiunilor militare ale curzilor. Acțiunile militare ale curzilor sunt foarte importante și în economia de forțe și în succesul acestor forțe în Irak, dar și în Siria. Să nu uităm că în Siria forțele curde sunt sprijinite de către Statele Unite. Și atunci lucrurile spun în felul următor. Forțele curde sunt foarte prezente, forțele curde la ora actuală sunt elementele determinante în multe bătălii, în multe acțiuni militare. Și niciodată forțele n-au fost curde, învinse de statul islamic. N-au fost învinse de statul islamic. Forțele curde ajung să se instaleze pe un teritoriu. Decizia de a se retrage de pe teritoriul respectiv, până la urmă, le aparține tot lor. Și atunci, în momentul în care au ajuns și au cucerit o parte din teritoriu, mai ales în situația și sunt dese asemenea situații că îl pot revendica din punct de vedere istoric, lucrurile pot să aibă o evidență, o evidență de constituire a statului Kurdistan cu facțiunea din Irak și cu asociere, dincolo de anumite diferențieri de care vorbea Flavius, din Siria. Mai ales în condițiile în care nu vom mai avea un regim care să fie oponent în ceea ce înseamnă alipirea părții Kurdistanului sirian către Kurdistanul irachian, și anume regimul lui Bashar al-Assad. Mai ales în condițiile în care putem să gândim Siria într-un haos, dacă vreți, a unei lupte interne intestine a un război civil între diversele facțiuni. Atunci se creează condițiile pe teren, dar și condițiile istorice și, dacă vrem, la un dat și condițiile politice, revin asupra situației de restabilire a unui echilibru, de control al zonei, prin apariția statului Kurdistan.
Întrebarea ar fi, Kurdistanul ar fi un factor totuși cu o altă conotație decât statul islamic, unde ar reapare statul islamic odată cu dispariția lui din zona Irak-Siria? Sau dacă putem mai vorbi de o asemenea reapariție, dacă mai există pericolul unei asemenea reapariții. Există anumite tendințe, există anumiți sâmburi. De exemplu, la ora actuală, o reactivare destul de puternică, dincolo de acțiunile care sunt legate de zona subsahelului, singur de zona care legată de Yemen. Totuși, mi se pare o chestiune de absolută curiozitate, dacă vreți, din punct de vedere a unei analize a momentului, reactivarea acțiunilor statului islamic în peninsula Sinai. Așa este, dar și eu trebuie să fiu în situația de a reactiva pauza publicitară. Vom continua discuția în partea a treia după calopul publicitar. Continuăm emisiunea Ziua Z cu o imagine pe care o avem acum pe tot ecranul cu sprijinul colegilor mei din regie. Domnule general, Sputnik News, cea mai modernă platformă mediatică din Europa, extrem de ofensivă și în slujba interesului național al Rusiei, a publicat ieri această imagine a lui al-Baghdadi și a precizat că se ascunde prin tunelurile din Mosul, că trăiește o stare de teamă care pe el o vestă cu dinamită, în sensul că dacă este prins să se arunce în aer. Întrebați dumneavoastră unde este Baghdadi, ce mai știm de el? Se ascunde ca un șobolan. Comentariul dumneavoastră. Iarăși trebuie să dau un răspuns oltenesc. N-aș prea crede, nu știu dacă e neapărat oltenesc. Să nu se supere colegii de la Craiova pe mine. Păi, când are la dispoziție și alte zone, un lider de regulă, sigur, el trebuie să se ascundă. Și liderii mari se ascund. De-aia avem buncăre sub pământ, de-aia avem Air Force One și mai departe, ca să fie protejați. Unii se ascund în propriile palate, nu dăm unii lume. Se ascund în propriile palate, da. Dar dacă situația legată de Mosul devine incertă, de ce nu s-ar ascunde în Raqqa? Am discutat puțin mai devreme. Nu ni se pare că Mosulul reprezintă o înfrângere a Daeshului în condițiile în care rămâne bastionul Raqqa, de care se vorbește prea puțin. Și să nu uităm că există forțele kurde care se apropie de Raqqa, totuși la o distanță apreciabilă, de 100 și ceva de kilometri, apropo de ceea ce discutam mai devreme. Există destule zone unde poate fi foarte bine protejat. Doi, probabil exemplul luat de la eliminarea lui Osama Bin Laden i-a creat condițiile de protecție pentru a nu se ajunge la același efect. Este apărat, dacă vreți, într-un teritoriu mult mai compact decât a trebuit să fie apărat Osama Bin Laden în Pakistan. E adevărat că te poți ascunde mai bine într-o zonă ca Pakistanului, dar în același timp măsurile de apărare sunt mult mai sensibile, sunt mult mai subțiri față de ceea ce înseamnă o zonă compactă pe care o deține încă Daeshul. Din punctul meu de vedere, ceea ce a însemnat pentru noi întrebare, cine dintre cei doi va elimina, este greu să se dea un răspuns, pentru că nu cred că vor ajunge la eliminarea sa în mod expres acum. Cine și-ar face un titlu de glorie din eliminarea sa și probabil va insista pe un asemenea lucru, cred că președintele Trump, ca să fie în oglindă cu președintele Obama, alături de eliminarea lui Osama Bin Laden. Interesantă ipoteză. Iar eliminarea liderilor, formațiunilor teroriste, a liderilor în general, este de fapt o practică pe care o cunosc și o au foarte bine israelieni. Ei știu că în lupta de supraviețuire a statului israelian au elemente care țin și de identificarea și de eliminarea liderilor. Știu însă că printr-o asemenea eliminare, și noi ar trebui să învățăm un asemenea lucru, nu înseamnă că a dispărut facțiunea respectivă sau a dispărut Daeshul. Nu.
Doar a fost trecută atunci, în defensivă pe o perioadă. Sigur că da, problemele legate de eliminarea sau neeliminarea lui al-Baghdadi sunt complementare la ceea ce înseamnă găsirea unei soluții pentru eliminarea din zonă a statului Daesh și sigur găsirea soluțiilor, și problema este mai complicată, ca să nu asistăm la o reapariție a acestuia în alte zone. Rămânând ca după aceea o altă problemă, revin asupra subiectului, a zonei o va reprezenta problema Kurdistanului și sigur să nu uităm problema legată de minoritatea sunită din Irak. Am reținut. Alexandru, opinia ta vis-a-vis de tunelul de la Mosul, unde se ascunde al-Baghdadi? Eu cred că dacă valoarea sa... Eu am dat informația de pe Sputnik News, dar Sputnik News vine cu o informație pe care a dat-o presa americană în urmă cu 2 săptămâni. Deci știrea ca atare nu e nouă. Eu cred că valoarea sa, dacă valoarea sa de propagandă va crește peste riscul de a fi capturat și peste valoarea sa în calitate de comandant și ce roluri executive o avea în cadrul Daesh, atunci ar putea să fie util pentru statul islamic să îl mute cu totul în afara zonei controlate de Daesh și să-l țină, nu într-o zonă în această compactă, să-l țină cum îl țineau pe Bin Laden în Pakistan. Bine, acum depinde unde ar găsi sponsori și prieteni și așa mai departe care să-l adăpostească, dar acum depinde de care e valoarea lui. Deci opinia lui al-Baghdadi este că atâta timp cât el este la Mosul, luptătorii lui vor rezista acolo. Dacă el crede că îi va inspira în acest mod, n-ar fi primul care face acest lucru, dar aș vrea să vă propun să ne gândim în perspectivă. Daesh este pur și simplu cea mai nouă manifestare a tendinței din Orientul Mijlociu de a se dori... Ai rostit cuvântul manifestare, iată o manifestare imortalizată de postul de televiziune Russia Today, Rusia a spus-o și pe website-ul lor, este o demonstrație la Groznei a cecenilor împotriva celor care au părăsit Cecenia și au devenit din cetățenii ai Federației Ruse de Naționalitate Cecenă, luptători sub comanda lui al-Baghdadi. Portretul lui arde acolo. Da. Bine, nu doresc să comentez problemele pe care le-a avut Rusia cu regiunea respectivă și măsurile pe care trebuie să le întreprindă pentru a menține totuși pacea acolo și faptul că s-a implicat în Siria tocmai pentru a preveni întoarcerea cu noi idei și cu noi tehnici de luptă a, cred că sunt 5.000 de ceceni care s-au dus și s-au alăturat. Aproximativ nu e chiar cifra asta, adică inițial au fost vreo 4.000. Am înțeles. M-am uitat, îmi cer scuze, am văzut din întâmplare un tabel, acum și datele astea sunt relative. Sub întrebării sunt relative. Am văzut o tresărire a domnului Flaviu Scaba Maria și o să ne dea și dânsul o statistică. Cei mai mulți luptători presupuși în Daesh, 6-7.000, vin de unde credeți? Din Tunisia. Interesant, nu știam. Rusia, probabil incluzând și Cecenia, are 2.000-2.500. Dar sunt date extrem de relative. Să vedem ce zice Flavio Scaba Maria pe această idee. Bun, pe această idee a cifrelor nu există statistici certe, clare, nimeni. Toată speculații în ceea ce privește cifrele. De unde vin cei mai mulți? Vin foarte mulți, inclusiv din Europa au fost luptători străini, foreign fighters, da? Din zona balcanică. Inclusiv din Franța, din Belgia avem acești luptători străini, bineînțeles din zona Rusie, din zona cecenă, dar numărul lor precis, e o estimare, cât există erori, prezentări diferite între statele care prezintă statisticile, deci nu există o certitudine. Bun, atunci am să vă pun o întrebare și mai concretă. Deci, în perioada sa de mare forță, statul islamic a fost apreciat de Wall Street Journal că avea 20.000 de luptători. Ulterior au plecat, au fost anihilați, s-au reîntors în țările de baștină din Europa și se apreciază că ar fi în jur de 10.000, care ar fi echivalentul unei divizii. Dumneavoastră, ce credeți? Nu, la fel, pe datele pe care le am și eu la... Eu spun date publice, nu, comentariile. Exact, da. Pe datele tot așa, în jur de 9.000 împărțiți în diferite, unii care sunt în
în zona din Irak, în zona din Siria. Deci numărul lor cam acolo... Și mai există și informația că sunt 5.000 în Libia. Asta e informația care a dat o presă occidentală. În Libia, altfel. Bun, odată cifrele acestea în funcție de cine transmite, cine publică, de asemenea vreau să evidențez. Două, trei chestiuni. Mie mi-a plăcut odată ce prese prezentați aici. SUA, Rusia, Marea Britanie. Deci, într-adevăr, din Uniunea Europeană n-am văzut să ne prezentați. Vreau să evidențez faptul că Marea Britanie... Excelența voastră, am prezentat date de ultimă oră din presa acestei săptămâni. Într-adevăr, în presa occidentală, în această săptămână, nu au fost informații despre acest subiect. Nu. Deci, ce vreau să evidențez? Deci, vă dau perfectă dreptate. Vreau să evidențez aici în felul următor. Ați prezentat din Marea Britanie, BBC sau alte... Aici evidențează faptul că Marea Britanie gândește global. Interesul lor corect, încă există. Da. Uniunea Europeană nu e angrenată în zona Orientului Mijlociu. Noi avem o stare latentă, pasivă, față de conflictul din Orientul Mijlociu. Dar ați văzut că există un interes al Franței pentru Siria. Nu, acum vreau să zic, Franța. Franța, eu cred că totuși, rolul Franței actualmente în Siria este limitat sau minim. Au pierdut de mult rolul în Siria. Îmi place francheța dumneavoastră. Cel mai bine care au exploatat și au avut un succes diplomatic, începând cu succesul diplomatic, și au exploatat vacuumul politico al relațiilor internaționale a fost Rusia. Rusia actualmente se află într-un tempo ridicat în Orientul Mijlociu. Corect. Vă dau un exemplu. Actualmente se află în discuții destul de avansate cu Libia, se află în discuții pentru medierea problemei interpalestiniene, Fatah, Hamas, având ca un obiectiv chiar și la o soluționare a situației. Se află în soluționarea problemei din Siria, da? Cu organizarea la Astana, că aici despre perspective vorbim, dacă vorbim, relații foarte bune cu Emiratele Arabe Unite. Tendința pe 2017 e o tendință de a dezvolta relațiile și cu zona din Golf. A zis tendința. Ia uitați o imagine, stimați respectatori, distinși invitați, a modului în care această zonă a Orientului Mijlociu și a zonei limitrofe este dominat de suniți, de șiiți, inclusiv avem pe harta respectivă Irakul și Siria. Totuși, la ora actuală, și bine spunea invitatul Flavius Caba Maria, Rusia este cea interesată în găsirea unor modus vivendi, și-a găsit un aliat în Iran, are un partener de dialog precum Turcia și caută soluții. Se pare că cea care se opune unei soluții ar fi Arabia Saudită, care are și interese clar exprimate în sudul peninsulei arabe. Părerea dumneavoastră, domnule Flavius Caba Maria. Da, ceea ce zic, Arabia Saudită se poate opune anumitor demersuri ale Rusiei, dar nu foarte vehement. De ce? Ei au o problemă, există și o problemă cu Statele Unite, mai ales dacă n-am urmărit ultimele evoluții privind legea de condamnare care le dă dreptul cetățenilor american să acționeze în judecată pe saudiți datorită evenimentului de la 11 septembrie. Va avea o mare problemă. Toate acestea nu cred că au astfel încât Arabia Saudită să se opună la toate demersurile Rusiei. În ceea ce privește problema din Yemen, acolo iarăși la fel putem discuta ce reprezintă și implicarea, dacă e implicată sau nu și Rusia. Nu cred că saudiții, iar problema ultima e OPEC-ul. Cu înghețarea producției de petrol la nivel mondial. Bineînțeles că s-au ajuns la un anumit preț, între 50 și 60 de dolari, la sfârșitul anului anterior. Preț stabilit la începutul anului. La începutul anului a fost undeva 20 și ceva. Dar ambele state și-au făcut bugetul undeva cu 50 de dolari prețul pe baril. Și au fost nevoite ca până la finalul anului să-și aducă prețul de petrol undeva 50-60. Aici suntem. Și nu cred că anul acesta vom trece de 70. Nu va trece. Nu cred. Nu cred. Că undeva 60, maxim, nu știu, o chestie extraordinară va fi 70. Deci interesul Arabiei Saudite este enorm să aibă și un partener de dialog și cu Rusia. Și nu numai pe acest dosar, și pe alte dosare. Interesant. Alexandru Georgescu, vreau să mai ne uităm o dată la harta pe care colegii o să le pună pe ecran.
2017 va aduce mai multă înțelepciune în Orientul Mijlociu, pentru că recunosc și americanii, primăvara arabă a eșuat. Acum vedem o hartă în care sunt două comunități, sunită și șiită, acolo mai există și puternicul stat Israel, mai există și viitorul stat curd. Vă va dis Orientul Mijlociu în 2017 pe Alexandru Georgescu? Eu cred că în 2017, și aș dori să fie diferit, eu cred că instabilitatea va continua. Chiar dacă Daesh ar fi distrus, rămâne Al-Qaeda și alții. Chiar dacă acestea ar fi distruse, vor apărea alte organizații. Într-un volum recent lansat, România Transatlantică, am avut o contribuție, un articol în care argumentam că în Orientul Mijlociu noi găsim ceea ce se numește în zona asta a chimiei structuri disipative. Adică ele sunt structuri instabile, care își creează totuși o stabilitate exportând instabilitate în afară, ca un schimb de energie. Arabia Saudită, care și-a trimis dizidenția aceea internă, i-a trimis în afară să lupte. Toate țările acestea, care în momentul în care sunt instabile, constituie de fapt un centru de export al instabilității și către vecinii lor. Atâta timp când nu vor fi rezolvate problemele legate de conviețuirea sectelor, și nu mă refer doar la suniți și la șiiți, mă refer și la micile etnii de acolo și la cum ar fi, nu știu, druzii, yazidii, curzii și așa mai departe, atât timp nu vor fi rezolvate aceste probleme și vor exista țări care vor avea fie un interes, fie inabilitatea de a-și controla la nivel interior aceste probleme, atunci ele vor fi un factor în apariția unor noi organizații teroriste. Fie că vorbim de țări care trebuie să-și trimită afară rebelii ca să nu afecteze în interior, fie că vorbim de țări care finanțează sau țări care au un interes regional de dominanță și trebuie să se lupte cu o altă țară pentru acest interes, cum este între Arabia Saudită și Iranul, și care se desfășoară la mai multe nivele. Există și nivelul diplomatic și cel economic și cel al alianțelor, dar există și aceste forțe proxy, războaie proxy în Yemen și în alte locuri. Nu se vor schimba lucrurile. Poate că se vor numi altfel jucătorii. Va dispărea Al-Baghdadi, va apărea Al-Britanie în locul lui. De ce nu? Pentru că există deja un jihadist notoriu cu acest, care și-a luat acest nume de război. Deci toate aceste evoluții înseamnă că cumva etichetele se schimbă, dar problema va rămâne, cel puțin până când se vor adresa câteva elemente principale. Se schimbă și harta. Aceasta este o carte pregătită special pentru domnul general rezervă, dr. Virgil Bălăceanu. Domnule general, harta prezintă, sigur că este o ipoteză, prezintă locurile unde în 2017 s-ar putea întâmpla evenimente care ar genera al treilea război mondial. În Europa sunt statele Baltice, Ucraina și mai la nord, mai la sud este ceea ce tocmai am discutat. E vorba de Siria, avem după aceea în Asia, Coreea de Nord, Taiwanul și Marea Chinei de Sud. Este o hartă care, din punct de vedere militar, reprezintă o paletă de pericole care nu pot fi ignorate. La experiența pe care o aveți, dincolo de faptul că, sigur, este o speculație jurnalistică și nimeni nu își dorește un al treilea război mondial, dar totuși sunt trecute în vedere focare de război în Europa, la sud de Europa și în Asia. Cum evaluați o asemenea previziune, sigur, amendabilă? Sigur că este amendabil. Dacă mă uit la 1, 2, 3, 6 puncte, 5, nimic nou sub soare. Da, sunt surprins de apariția unui posibil conflict în statele Baltice. Și chiar în 2017. De ce? Baltice sunt state NATO. Au ieșit cumva din NATO? Eu nu știu. N-au ieșit din NATO și este corect ce spuneți dumneavoastră, dar tocmai în această săptămână, într-un port german, au debarcat 4.000 de militari americani, 7.000 de, 2.700 de piese de tehnică de luptă modernă, de la tancuri la mașini cu autotunuri, și se îndreaptă spre cele trei state baltice și Polonia, unde știți că se creează batalioanele de 1.000 de militari. Însă generalul care comandă forțele terestre americane în Europa a spus că a fost personal în Estonia, în Letonia, Lituania, și acolo există o frică față de agresiunea rusă. E o declarație oficială. Sigur, există o frică, ar trebui să existe o frică și în România față de agresiunea rusă, și atunci am tratat problemele de apărare, mai ales teritorială, a României dintr-o altă perspectivă.
Păi de-aia v-am și invitat. Dar asta nu înseamnă că cel puțin la nivelul anului 2017 ne gândim la o acutizare a relațiilor între Federația Rusă și NATO, în care rămâne actorul cel mai important Statele Unite, încât să avem un al treilea război mondial declanșat din zona Baltică. Este o exagerare. Adică din punctele respective aș exclude statele baltice. Zonele fierbinți, da, sunt acestea și pot să ducă la o complicare a situației. Pot să vin, nu cu, neapărat un al treilea război pot mondial. Să vin cu o replică a lui Trump din campania lui electorală și Alexandru, care e un foarte bun cunoscător, poate să confirme. Fiind întrebat despre viitorul Estoniei, ce se va întâmpla dacă Estonia va fi supusă unei ipotetice agresiuni militare ai rusești, Trump, la vremea campaniei, nu ca președinte la Casa Albă, a spus că Estonia se află la periferiile Sankt Petersburgului. N-are sens să intrăm în conflict cu rușii pentru asta. Așa a spus în campania electorală. Sunt exagerări, pentru că, în definitiv, haideți să nu vedem lucrurile atât de dramatic, drastic, aș spune eu, încât NATO începe să-și mute frontiera. NATO n-ar mai avea nicio capacitate de reacție, pentru că Statele Unite n-ar mai fi interesate de zonă. Dacă analizăm Statele Baltice, Statele Baltice, prin reflex, au consecințe asupra Poloniei. Prin reflex, au consecințe asupra peninsulei scandinave. Corect. Polonia, prin reflex, prin comunitatea poloneză din Statele Unite, are determinații asupra hotărârilor de la Washington. Polonia, pe de altă parte, are un reflex alături de o politică, dacă vreți, și a Germaniei, dincolo de diferendele din cel de-al doilea război mondial. Lucrurile nu trebuie privite doar printr-o apreciere pe care n-am reținut-o, dar nu contest faptul că Trump n-a spus o asemenea chestiune. Și de altfel, Trump în campanie electorală, tocmai aici a avut succesul, a spus foarte multe lucruri. Vom fi curioși să vedem politica lui Trump alături de ideile sale, dar alături de ceea ce înseamnă spiritul tradiționalist, iertați-mă, al societății americane, care influențează, dacă vreți, modul în care se face politica în general a Statelor Unite. Însă problemele rămân complexe. Apropo și de întrebarea pusă colegilor, într-adevăr, Orientul Mijlociu, Rusia este un actor din ce în ce mai important. Da, într-adevăr, și am făcut o analiză împreună, zona va rămâne extrem de instabilă și de fluidă, cu foarte multe semne de întrebare. Nici nu știu dacă am reușit să găsim câteva răspunsuri, astfel încât la sfârșitul anului să spunem ce premoniții am avut în acea emisiune din ianuarie 2017. Rămâne însă de luat în considerare anul 2017 și momentul după 20 ianuarie, când America va avea un nou președinte. Pentru că instabilitatea, pe altă parte, mai ales apariției Rusiei ca un actor foarte important în zonă, se datorează faptului că administrația Obama a avut ideea de neimplicare, mai ales în plan militar, a Statelor Unite, la nivelul celorlalte teatre de acțiune, nu numai în zona Orientului Mijlociu. În momentul în care politica americană, mai ales că avem o conducere nu numai legată de Trump și felul său de a fi destul de impredictibil, dar a republicanilor, care de regulă au apelat în politica lor la manu militari, lucrurile se pot schimba. Dacă vreți ce s-ar putea produce ca și schimbare, probabil o schimbare ar fi determinată de o altfel de implicare a Statelor Unite în problematica Orientului Mijlociu, cu o focalizare alături de statul Daesh. De altfel, la un moment dat, Trump spune, alături de relațiile cu Putin, nu contează ce anume discutăm, este foarte important să găsim soluții împreună pentru ceea ce reprezintă nimicirea, eliminarea acestui pericol mare pentru Europa, mult mai mare decât pentru Statele Unite, pe care îl reprezintă Daesh-ul. Sigur, putem să asistăm și la o acțiune spectaculoasă, cum a fost și în Pakistan cu Osama Bin Laden, a forțelor de operații speciale americane, cu eliminarea lui al-Baghdadi. Da, mai avem 90 de secunde de fiecare invitat cu concluziile și am să încep cu domnul Flavio Scaba Maria. Astăzi CNN-ul a transmis
o declarație a lui Donald Trump, care a spus: am fost acuzat că nu voi fi la fel de tare în relația cu Rusia ca doamna Clinton. Vă asigur că voi fi mai tare în relația cu Rusia decât doamna Clinton. Și mă leg de această declarație pentru că în Siria se află în Rusia și am văzut pe harta prezentată că Siria este prezentată, sigur, ipotetic, la nivelul unei publicații, ca o posibilă sursă de conflict între marile puteri. Concluzia dumneavoastră? Concluzia, pe lângă ceea ce ați prezentat, e în felul următor, eu sunt, apreciez gestul lui Trump de a numi pentru prima dată un negociator internațional în cabinetul său, pe avocatul său, Jason Greenblatt, ceea ce înseamnă o nouă abordare a situației. Trebuie văzut atent. O parte a Departamentului de Stat va fi pusă probabil pe locul secund, prima dată va fi consiliat de către avocatul său. Aceasta reprezintă o nouă modalitate de abordare a situației. Interesant punctul de vedere. E o abordare a unui om de afaceri. În ceea ce privește Siria, bineînțeles, se preconizează astfel încât să ajungă la anumite negocieri încât să avem loc o stabilizare cât de cât a situație cu Bashar al-Assad. Nu-i neapărat acesta, că au fost și interviuri ca acesta să rămână neapărat în poziția în urma tranziției politice. Se poate realiza. Actorul principal va rămâne Rusia în Siria. Trump va fi... Trump și administrația va fi mult mai interesată de partea irachiană, pe zona, în special Mosul, și ceea ce fiind diferite interese în zona respectivă. Pentru Irak, la fel, care va fi cea mai mare provocare? Dacă se va ajunge la așa limitarea statului islamic, vor fi cel puțin două provocări mari sau trei. Una, o luptă, reînceperea luptelor interne confesionale suni și iți curzi, probabil. Rolul actorilor regional, Turcia, Arabia Saudită, Iran, cu acțiuni diferite pe diferite zone și implicarea puterii mondiale, cel puțin a Statelor Unite, dar toate acestea sunt acompaniate de, la nivel mondial, de ecuația Rusia, SUA, China. La nivel mondial va domina probabil tendința anului 2017. Mulțumesc frumos, domnule Flavius Cabamaria. Concluzia colegului Alexandru Georgescu. Eu sunt de acord cu Flavius în legătură cu felul în care se va concentra Donald Trump asupra regiunii. Practic, rușii au investit deja resurse acolo și s-au arătat dispuși să sufere pierderi și să fie total angajați în acest conflict, în vreme ce poporul american nu cred că mai are apetit pentru alte conflicte în Orientul Mijlociu, având în vedere implicarea lor existentă în bombardarea cel puțin 7 țări în regiune, cum a fost o statistică de sfârșit de an pentru Barack Obama, și neavând nici dorința de a asista la tragedia umană mediatizată legată inclusiv de pierderile de soldați americani. Deci, atâta vreme cât Rusia va putea prelua această povară pentru a elimina totuși un pericol care este destul de mare, cel al Daesh, atunci rușii vor avea un atu foarte important în negocierile cu Statele Unite pentru restabilirea unui modus vivendi între cele două puteri, pentru trasarea intereselor amândurilor. Mulțumesc frumos, Alexandru Georgescu. Mai aveți 50 de secunde, domnule general. Tinerii sau... 2017, dintr-o asemenea perspectivă, un an impredictibil. Trump este un președinte impredictibil. Nu știm dacă, Merkel va deveni din nou cancelar al Germaniei. Nu știm ce succes poate să aibă, că ne punem întrebarea Marie Le Pen, și de aici alte întrebări care îmi dau mie, dacă vreți, această idee a anului impredictibilului. Ca tare mă opresc aici, pentru că dacă este un an al impredictibilului, este greu să facem o analiză care să însemne și o viziune. Spuneam mai devreme, ar fi interesant să ne revedem la sfârșitul anului, în decembrie 2017, să ne amintim discuțiile pe care le-am purtat aici alături de Orientul Mijlociu și să vedem dacă avem o asemenea configurare. Vom întâlni mai des. Mulțumesc frumos, domnule general rezervă, dr. Virgil Bălăceanu, pentru echilibru și maniera plăcută de a prezenta lucrurile. Alexandru Georgescu, pentru ofensiva sa și modalității engleze a lui Flavius Cabamaria de a ține cu harta Orientului Mijlociu, cea actuală și cea viitoare. Am vrut prin această emisiune să vă sensibilizăm la
cutia Pandorei, care se menține deschisă în Orientul Mijlociu și de acolo vor mai veni dureri de cap pentru Europa, o Europa democrată în care se află și România. Bună seara!